Salutare dintr-o nouă destinație. Una europeană de data aceasta. Mai exact Malta. Și mai exact momentan suntem în insula Gozo. De ceva timp. De ceva timp. Suntem cât avem, vreo 5-6 zile. Nu am filmat nimic. Că n-am făcut nimic altceva în afară de diving. Au fost 4 zile pline. În mare parte doar diving, dar asta puteți să vedeți în videoul încărcat. E ultimul video înaintea acestui, ar trebui să fie, cu ce am văzut la diving. Am văzut atât pești, gen pe la recifuri de corali, cât și chestii care sunt foarte renumite aici, și anume epave. Sunt foste nave de pasageri sau de marfă și sunt scufundate pentru turiști. Cum am zis, noi suntem pe Gozo. E o insulă pe care nu cred că putem să o recomandăm dacă nu faceți diving. O excursie de o zi, da, mai mult. Puținul timp liber pe care l-am avut, am vizitat un pic capitala. Noi suntem acum în Marsalform. E un orășel, să zicem. Un orășel pe coastă, de unde pornesc multe tururi de diving. Da, se poate vedea, avem și mare aici în spate. Capitala, Victoria, e un orășel drăguț. Am văzut că au și o citadelă, n-am apucat să ajung la ea, noi ne-am plimbat un pic drăguț, doar pe străduțe. Este practic o fostă cetate, așa este construită, este foarte drăguță și cu arhitectură specifică Africii de Nord, aș spune eu. Da, duce foarte mult cu pozele din Tunisia pe care le-am văzut pe net, n-am fost încă, dar... Și cu Egiptul, Cairo mai exact. Un loc destul de simpatic, însă e mai mult de o plimbare de după amiază. Și pe lângă asta, nici de plajă nu e foarte bună insula. Cred că e o singură plajă cu nisip fin și cu pietre din loc în loc. A fost una mai aproape de noi, o plajă superbă cu nisip portocaliu la Ramla Beach. Nu foarte departe de noi, cu mijloacele de transport în comun a fost destul de dificil. Da, cred că am făcut aproape o oră. Da, de aceea nu am vizitat foarte mult, pentru că vin foarte greu autobuzele și... Nici timp nu prea am avut. Asta a fost despre vacanța noastră. Da, de aici din Gozo. Ne pregătim acum să plecăm. Să plecăm spre cea mai mare insulă din Malta. Insula Malta. Evident. Și o să vedem ce reușim să facem în acest vlog. Hai să mergem. Că toți vă ziceam de transportul în comun, să vă zicem și cum funcționează el. De principiu, la ieșirea în aeroport sunt aparate la care îți poți cumpăra cardul ăsta de transport. De principiu se poate plăti și cu cardul sau cash. Cash se poate plăti doar dacă ai fix. Cu cardul călătoria costă 2,50 parcă, da? Și e valabil 2 ore. Însă noi am optat pentru cardurile astea de transport cu 12 călătorii și au fost doar 21 de euro. Mi se pare un pic cam scump transportul aici, dar... Mai ales pentru cum merge. Mai ales, da, dar merge foarte greu. Chiar noi trebuie să mergeam cu 35-40 km/h autobuzul. Dar asta și pentru că sunt drumurile foarte înguste și destul de proaste și cu foarte multe serpentine și cu dealuri și cu de toate. Acum, cu o mică pauză, am ratat feriul la 10 minute și ne-am ajutat la o cafea, așteptăm următorul ferii, mai avem cam jumătate de oră până la el și ar trebui ca feriul acesta să ne ducă direct în Valeta. Ca și prețurile la restaurante ni se par decente, cam ca în București, poate în unele locuri mai ieftine, poate în unele locuri mai scumpe. Ca să faceți o idee, suntem aici în terminalul de ferii, da? Deci un loc în care poate zice că e mai scump. Și pe sandwich-ul ăsta am dat 7,50 euro și cafele au fost 4,20 ambele. Deci cam 11 euro ceva, aproape 12,60 de lei într-un loc, să zicem, în care prețurile sunt mai mari decât în mod normal. A intrat foarte bine această pauză de cafea și ce voiam să spun de fapt este că se simte influența italiană, influența Siciliei, cred, pentru că în comparație cu cealaltă insulă europeană, pe unde am mai stat noi în Tenerife, unde nu găseam nicio cafea bună, am găsit una într-o lună, aici peste tot e cafeaua bună. Uite, cred că ne-a venit feriul. Hai să vedem când ne lasă să urcăm. Încă o chestie interesantă, noi din Malta, când am venit aici pe Gozo, am venit din portul Circhewa, nu știu exact cum se pronunță, dar nu am plătit niciun bilet la ferii, ni s-a zis că biletul se plătește doar atunci când te întorci din Gozo în Malta. Deci ceea ce noi gratis. Ceea ce noi nu o să facem, da, teoretic am venit din Malta, până aici am venit gratis. Și de aici plecăm pe bani. 7,50 euro. Da, pe o călătorie cu feriu de vreo 45 de minute.
Asta pentru că vrem până în Valeta, dacă voiam până tot în Cerkheva, era 4 euro. Da, cam așa, 4,05 euro era și era vreo 25 de minute. Da, doar că acesta este speedboat, deci teoretic ajungem mult mai repede și am vrut să câștigăm timp. Autobuzul ne dădea că din Cerkheva până în Valeta, de fapt până în Sliema, unde stăm noi de fapt, face vreo oră 20, ceva de genul ăsta. Și am zis că la cum sunt drumurile aici, mai bine lasă. Yep. Și într-un final am ajuns în Valeta după 45 de minute. Drumul nostru nu se termină aici, pentru că mai avem până la cazare. Mai avem ceva, trebuie să mai luăm încă un mijloc de transport. Că nu știm sigur dacă autobuz sau feri. Și am Cristina zile și de ce trebuie să mai luăm un mijloc de transport? Și de ce nu suntem în Valeta? Prețurile erau foarte mari, depășeau 120 de euro sau ceva de genul în perioada asta în Valeta. Așa că am ales un deal mai bun și stăm vis-a-vis de Valeta cu 80 de euro pe noapte. Nici acela nu e foarte ieftin, dar este un drum scurt cu feriul în mod normal. Așa și văd că trebuie să fie gratuit feriul respectiv. Da, n-ar trebui să ne încurce prea tare. Nu se ia de aici, în schimb, deci acum ne-a încurcat pentru că trebuie mers destul de mult până la celălalt port. De aceea probabil o să alegem autobuzul. Aș plimbări cu trăsura. Nu se mai termină drumul ăsta. La început părea o idee bună să luăm autobuzul. Cred că facem doar 13 minute, doar că nu arăta și cum sunt cele 13 minute. Mai pe dealuri. Faptul că da, doar am urcat la deal. Avem acolo dealul pe care l-am urcat. Dar am urcat. Și mai avem o bucată. Și mai era o bucată de deal înaintea lui ăsta. Putem să luăm trăsura. Și mai avem o bucată până la stație și sper să nu fie tot deal. Deci așa arată. Așa pare. Și mai e și mijlocul zilei, ora 2. 2, da. 2 fără un sfert. Undeva la 30 de grade. Tot da. Ce-ți poți dori. Într-o viitoare poate ar fi mai util să ne și uităm pe drum. Cât e diferența de nivel? Am decis ca ziua de azi să o petrecem în Sliema. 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 Hop. Și... un oraș care are tot dealuri. Tot dealuri, e unul din cele mai dens populate orașe de aici, din Malta, deși are o populație relativ mică, știu că 22.000 de locuitori. Doar da, că... însă nici orașul nu este foarte mare. Se află mașina? Vis-a-vis de Valeta, pe o peninsulă. E foarte cunoscut pentru că viața de noapte și pentru magazinul unde poți face shopping. Acum am luat la pas, încă e foarte cald. Cât ceasul e? 4. Și de bea e iunie. Final de iunie. Ce putem spune despre Malta până acum este faptul că aici găsim un mix cultural foarte interesant, deoarece acest mic teritoriu a fost de-a lungul timpului cucerit de mai multe popoare. Unul dintre acele popoare fiind, bineînțeles, reprezentat de Imperiul Britanic, care a deținut și acest colț de mediterană și se mai poate vedea asta atât în arhitectură, care este o combinație de Africa cu UK, dar și în cabinele celebre de telefonie care se găsesc în mai multe locuri. Arată foarte drăguț așa, îți dă un vibe de Italia, de insulă, de nu știu, o combinație, dar în același timp sunt foarte multe clădiri dărăpânate. Nu prea se îngrijesc și am observat asta și pe Gozo. Iar acolo, pe lângă că cele vechi stau să cadă, se construiește și foarte mult nou. Dar din ce ne spunea un localnic, se construiesc de 10 ani unele clădiri. Deci, practic, nu se termină niciodată. Pentru că atâta timp cât clădirea nu e finalizată, nu trebuie să plătești taxe. Am ajuns la prima oprire, la Baluta Bay, și v-aș spune mai multe, dar am vrut să-mi bag picioarele în apă, m-am dus, nici nu mi-am băgat bine și a venit un băiat la mine, m-a fluierat și se pare că apa este contaminată cu bacteria E. coli. Așa că am zis mai bine nu. O să ne continuăm plimbarea, măcar de aici se vede foarte frumos această biserică pe partea dreaptă. Și vederea asta cu marea din față este absolut superbă.
Malta a fost sub ocupație englezească vreo 150 de ani, până în 64, când și-a câștigat independența. Și asta se vede pe lângă cabina telefonică pe care v-am arătat-o mai devreme și prin faptul că se conduce pe partea greșită a drumului, deci pe partea cealaltă față de cum conducem noi, și prin faptul că limba oficială, una din limbile oficiale de aici este engleza. Cumva n-am avut nicio problemă pe nicăieri, toată lumea știe engleză. Și pe lângă engleză au și malteza ca limba oficială. E un mix între arabă, siciliană și engleză. Dar mai toate semnele sunt scrise în engleză, în foarte puține locuri. Era scrisă și varianta în malteză. Am plecat un pic de la bay-ul anterior și am mers la cel mai mare, St. Julian's Bay, unul foarte renumit aici în Malta. Și este acesta din spatele meu. Se spune că are o apă cristalină. Se merge mult cu barca pe aici. Sunt și la ora asta câteva bărci în larg. Este un viewpoint drăguț de aici, de unde stăm noi, de pe Sliema. Și am mai observat ceva, se face diving și aici. Ca peste tot. Și apropo, v-am spus că Malta este una dintre cele mai renumite destinații de diving din lume. Nu știm exact pentru ce, dar o să presupunem că pentru dificultatea dive-urilor și pentru epavele scufundate. Una din cele mai mari epave e aici în Malta, dar cred că o să lăsăm pe altă dată. 10 dive-uri ne-au ajuns. Și de-a lungul bay-ului St. Julian avem o așa numită plajă, dar ca peste tot pe aici e pe pietre. Cum se poate vedea, lumea stă și acolo în stânga, mai la umbră. Și pe aici, și aici în capăt, e plin de lume. Foarte puține plaje cu nisip pe aici. Și atunci când dai de una cu cât de cât nisip, e contaminată cu E. coli. Și foarte important aici e să știi să înnoți, pentru că de cele mai multe ori intrarea în apă e foarte abruptă și apa devine ușor adâncă. Adică unde băiatul ăla nu ajungea cu picioarele la fund. E un fel de prag. Am înțeles de ce e mai aglomerat în zona asta, pentru că sunt ca niște piscine făcute cu apă de aici din mare. Deci avem aici, începând de aici, avem scobiturile astea în pământ, sunt mai protejate de valuri și nu sunt nici atât de adânci. Comparat cu Gozo, am observat că sunt prețuri mai mari, cred că cu mai bine de 20%. De exemplu, pe această porție de paste am dat 15 euro. E foarte mare, într-adevăr, dar în Gozo era undeva la 10, 11, 9 euro, depindea de loc. Am mai dat 5 euro pe bere, 4 euro pe limonadă. Deci un pic mai scump față de București. Da. Măcar să fie bun. Ca limba. E ce trebuie. Seara ne găsiște aici, la Tigne Point, o peninsulă din peninsula Sliema. Da? Și această peninsulă a fost folosită cândva ca fortificații și barăci britanice, iar acum sunt construite diverse blocuri, restaurante și locuri pentru shopping. Este chiar o zonă mai selectă, am putea spune, da. După cum arată în jur. Da, noi suntem aici la plajă, să zicem așa, și dincolo de apă se vede... Ce se vede? Valeta. Valeta, orașul pe care plănuim să-l vedem mâine pentru voi într-un vlog viitor. O altă chestie interesantă sau ciudată de aici din Malta e legată de apă, sau mă rog, cred că băuturi în general. Am pățit-o odată în Gozo și teoretic trebuia să se întâmple și acum, dar nu știu ce s-a întâmplat ora asta. Ideea e felul următor, că băuturile au prețuri diferite dacă sunt calde sau reci. Și diferă foarte mult prețul.
Adică am dat în gozo 40 de eurocenți în plus pentru o sticlă de apă, doar pentru că era un pic rece. Eu n-am pus mâna pe ea, e rece, ok, costă mai mult. La fel și sticla asta, mă rog, are un litru, trebuia să fie 1,26 și până la urmă la casă ne-a bătut doar pe 86 de cenți. E o chestie dubioasă și așa, nici măcar nu sunt atât de rece, adică părea că abia au fost băgat în frigider. Și probabil de asta a pus mâna pe ea, a văzut că nu e atât de rece, ok, eu trecem la băutură caldă. Și la fel ca la noi, sticlele și ambalajele de plastic au garanție de 10 eurocenți, deci cam 50 de bani, cam ca la noi. Și sunt, din loc în loc, sunt aparate la care poți să le bagi și îți dă voucher. Cu valeta pe fundal. Punem capăt acestui vlog. Dacă v-a plăcut, dați cu subscribe, cu like, cu comentariu, cu share, cu de toate. Și nu uitați și de Instagram, _justotravel și justotravel pe TikTok. Și ne revedem în vlogul următor de acolo. De acolo. Bye!